ce și-a pregătit el, că acum vine o relaxare așa mai frumoasă, care nu plictisește publicul, cu toate că meseriile sunt cele mai importante. Hai să vedem mai mult. Designul vestimentar. Design este un termen contemporan care desemnează ansamblul de concepții și procedee ce vizează proiectarea estetică a obiectelor de uz practic. Fără denumire și program, designul a fost practicat în estetica tuturor marilor stiluri, de la gotic la rococo și reluat ca preocupare specializată, începând din a doua jumătate a secolului al XIX-lea, odată cu dezvoltarea societății occidentale industrializate. Mișcarea engleză Arts and Crafts, dar mai ales Jugendstilul și Art Nouveau prin Henry van der Velde și alți, apoi Bauhausul și Destilul, au gândit rolul designului din perspectiva unui ideal al unității de stil ca factor al realizării